privește și mulți copii au venit la spectacolul nostru. Salute-me copii! Se pare că aici o mulțime de fani. Ei, dragi copii, după cum bine știți, Sonic e cel mai rapid ales din lume, nu-i așa? Dar eu cred că și voi sunteți rapizi. E adevărat? Da! Bravo! Hai să facem un joculeț. Toți copiii în picioare lângă scăunel. Să facem provocări vitezei. Să-i arătăm lui Sonic că și noi putem alerga. Când spun start, alergăm pe loc. Start! Mai repede, mai repede, mai repede, mai repede. Bravo! Stop! Start! Bravo! Fiecare seară înainte de culcare, un minut de alergare pe loc pentru sănătate. Aplauze pentru Sonic! Dar, după cum am spus eu, nu a venit singur. A venit împreună cu toată echipa. Și acum, aici pe scenă, pentru voi, ca să vină și Shadow! Rapid ca fulgerul, tare și ușor, serios și șmecher, mereu atent, dar glumesc un pic și lumea de prezent. Shadow, Shadow, din umbră apar, cu pași de ninja și stil legendar. Poate par rece, dar sunt curajos și uneori chiar foarte haios. Sonic aleargă, eu merg cu stil, lin ca un dans ușor și subtil. Pe scenă pas cu pas misterios și toți strigă tare: ce dans frumos! Shadow, Shadow, din umbră apar, cu pași de ninja și stil legendar. Poate par rece, dar sunt curajos și uneori chiar foarte haios. Hey, Sonic! Tu ești rapid, dar eu am stealth-ul! Aplauze pentru Shadow! Ei, dragi copii, după cum bine știți, el se poate mișca ca o umbră, nu-i așa? Dar și voi vă puteți mișca ca niște umbre, știți? Bravo! Hai să facem un joculeț frumos. Toți copiii mânuța înainte, când spun umbra se mișcă, rotim mânuțele. Când spun stop, ne oprim. Umbra se mișcă. Mai repede, mai repede, mai repede, mai repede. Stop! Umbra se mișcă. Mai repede, mai repede, mai repede. Stop! Bravo, copii! Aplauze pentru Shadow! Se pare că și tu aici o mulțime de fani și mergem mai departe, pentru că acum vreau să-l aduc aici pe scenă. În fața voastră, pentru voi pe... Cine are două cuși? Tails. Pe Tails! Toată lumea cu Tails. Oh my god. Oh my god. Hei, sunt aici și zbor ușor, cu două căi zbor călător. Privesc în zare și înaintez, cu planuri bune mereu reușesc. Tails, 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 zburătorul isteț, mereu vesel și curajos, eroisteț. Cu Sonic sunt echipa cea mai tare, aventuri mari ne așteaptă pe fiecare. Invenții fac. Aplauze pentru Tails! Atențiune, atențiune, dragi copii! Avem o misiune de la Sonic. Vreți să plecăm cu toții în misiune? Trebuie să căutăm
Muntele de Aur. De aceea noi va trebui să zburăm cu avionul. Vreți să fiți voi piloții? Da! Vreți să pilotați avionul? Toți copiii, mâna pe volanul avionului. Și avionul trebuie să aibă volan, nu? Toți copiii, ține volanul strâns, ne-am înțeles? Când tragem volanul la noi, avionul decolează, da? Iar când o să trecem printre munți, când spun la stânga, facem la stânga, ocolim munții, când spun la dreapta, facem la dreapta, ne-am înțeles? Dragi copii, sunteți pregătiți să decolăm? Mâna pe volanul avionului, toți copiii! Părinții, centura de siguranță. Centura de siguranță protejează copiii. Copii, decolăm? Decolăm până la 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tragem volanul. Stop. Nu putem decola. Nu putem decola. Ceamurile la avion sunt murdare. Mânicuțele, ștergem ceamurile la avion să vadă copiii munții. Bravo! Pregătiți de decolare? Da! Decolăm până la 3 și decolăm. 1, 2, 3. Stop. Avionul nu are benzină. Tăticuții, plătim benzina copiilor. Cardul sus, auzim pip, pip, pip. Ha! Au plătit copiii! Și acum decolăm? Da! Numărăm de la 5 încă o dată. 1, 2, 3, 4, 5. Tragem de volan, avionul se lasă în aer. Și acum trecem printre munți. La stânga! La dreapta! La stânga! La dreapta! Bravo, copii! Dacă o să învățați bine la școală, veți putea deveni cei mai buni piloți din lume. Aplauze pentru Tails! Și acum, mergem mai departe, pentru că aici pe scenă pentru voi o să vină și Knuckles! Sunt puternic și voios, dar cel mai mult îmi pasă de tine. Hey, Sonic, vino cu mine. Sunt roșu și tare, dar zâmbesc mereu. Îmi plac aventurile, sunt prietenul tău. Mă ridic când cad, nu renunț ușor. Cu inimă curată, merg înainte în zbor. Echipa de supereroi ai vitezei, să-i aplaudăm copii! Bine ați venit aici! Aici, în orașul aventurilor, unde deocamdată este liniște și pace. Acum le spunem la revedere! Să mai veniți pe la noi! Ei, dragi copii, și acum trebuie să vă întreb ceva. Ia spuneți-mi. Voi mergeți la grădiniță și la școală? Da! Și vă place acolo? Și sunteți copii cu minți? Da! Și ascultați de părinți? Da! Și nu stați pe telefoane, tablete și calculatoare, nu-i așa? Da! Da, pentru că... Mai nu. Am auzit. Mai da. Că Dr. Eggman vrea să vină aici, în orașul aventurilor. Și dacă ajunge în orașul aventurilor, Dr. Eggman, știți ce face? Vă spun eu ce face. Păi transformă în roboței pe toți copii obraznici. Dar voi sunteți copii cu minți. E adevărat, părinți? Da. Și spectacolul merge mai departe. Vreau să vă spun ceva. Aflați că de când am plecat noi în turneu, se ține așa după noi un extraterestru.
E chiar simpatic, e mic și albastru. Și credeți-mă că nu putem scăpa de el. Și văd că toți copiii de la această țară îl iubesc foarte mult. Mi-a spus cum îl cheamă, dar am uitat. Stitch. Cum îl cheamă? Știu! E vorba de Stitch. Ați auzit de Stitch? Îl cunoașteți pe Stitch? Da! Dar de unde îl cunoașteți voi pe Stitch? Știu, de la film. De la televizor? De la film. Dar ea merge așa. Ați Eu spus știu. Dar că zic de la mergeți la televizor, de școală, la cinema, că se nu dau de la lecții de film. la școală? Păi și cum faceți lecțiile dacă vă uitați la televizor? Înainte sau după faceți lecțiile? Bravo! Și acum aici pe scenă pentru voi vine cel mai simpatic extraterestru din lume. Aplauze pentru Steve! Vreau să dau pe Stitch. Oh, Eu da! sunt Stitch, veniți cu mine într-o lume plină de magie. Numere și culori ne înconjoară, să le strigăm tare, să colorăm lumea. 1, 2, 3, hai să sărim. 4, 5, 6 să ne rotim. 7, 8, 9, bate tare din palme. 10 culori în jur strălucesc, puterea e în noi, hai să zâmbim. Roșu e focul, galben e soare, albastru cerul, verde e mare. Mov e magia din inimioare, te joci cu mine, lume mai tare. 1, 2, 3, hai să sărim. 4, 5, 6 să ne rotim. 7, 8, 9, bate tare din palme. 10 culori în jur strălucesc, puterea e în noi, hai să zâmbim. Fiecare număr, fiecare Deci, s-au văzut pe copii! Și să vă mai spun ceva. Aflați că Stitch nu a venit aici singur. Cine a venit el? Cine? Ei, și acum. Aplauze pentru Lilo! Adică Lilo. Ah, știu, fata. Eu sunt Lilo, zâmbet hawaian, când like pe ritm hawaian. Pe plaja asta mică, drag de copil, facem o hană pastitil. Bate din palme, pam, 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 calcă pe ritm, tram, tram, tram. Spune alo, publicul ha, toți împreună, aloha! Oh, Hana, mână lângă mână, Lilo și cu Stitch dansează împreună. Bate din palme, tip, til, tip, til, aloha, prieteni, zâmbet de copil. Hana, inimă voioasă, ritm de ukulele, joaca nu ne lasă sari. Nu pe peste timp, tip, til, aloha, lume, cel mai fericit copil. Eu sunt Stitch, hei, prieten bun, mă învârt ca un pitirez nebun. Nu-s rău deloc, doar jucăm și cu Lilo lângă mine, sunt cel mai bun. Bate din palme, pam, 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 calcă pe ritm, tram, tram, tram. Spune alo, publicul ha, toți împreună, aloha! Oh, Hana, mână lângă mână, Lilo și cu Stitch dansează pe scenă. Bate din palme, tip, til, tip, til, aloha, prieteni, zâmbet de copil. Oh, Hana, Aplauze pentru Lilo și Stitch! Prezenți aici în orașul Aventurilor. Și acum le spunem la revedere. Să mai veniți pe la noi. Să vă speriți. Noul fenomen, toți copiii, nu mai vor Tom și Jerry, acum văd că vor Lilo și Stitch. Ce facem copii? Mergem mai departe? Da! Tuturor mânuțele! Aplaudă! Pentru că acum vor veni aici pe scenă pentru voi două cățelușe foarte vesele. Știu. Una e albastră și una e galbenă. Știu. Știu. Le cunoașteți? Știu.
Cum ne cheamă? Știu, dar nu știu cum îl cheamă. Da. Aplauze pentru Ploiești și Bingo! Ai nu. Lui sare sus, cu râs cristalin. Azi începe joaca, totul e senin. Cu prieteni buni și o lume de vis. Fiecare zi e un joc deschis. Lui, hai să ne jucăm. Împreună zâmbim și visăm. Cu inima mare și chef de alergat. Lui ne face mereu să zâmbim. Hei, salut, eu sunt Bingo. Îmi place să mă joc, să cânt și să râd. Hai cu mine într-o aventură plină de bucurii. Bingo vine zâmbind, pas ușurel. Are inimă mare și suflet blândel. Caută în fiecare zi ceva nou. Cu Bluey alături totul e un show. Joacă prin casă, în curte, pe drum. Imaginația te duce departe oricum. Se joacă de-a doctorului, de-a pirații mari. Și găsesc magie în lucruri mici și tari. Bingo, bingo, stea luminoasă, veselă, bună și curajoasă. Cu iubire mare și râs cristalin. Bingo ne face ziua un festin. Bingo, Aplauze pentru bingo. Ploiești și Bingo! Ele au un mesaj pentru voi, să fiți cuminți, să mergeți la grădiniță și la școală și să ascultați de părinții voștri, ne-am înțeles? Da, și acum le spune la revedere. Să mai veniți pe la noi. Ei, dragi copii, vreau să vă spun că orice poveste începe aici pe pământ, se termină undeva în adâncurile apelor. Haideți să facem o călătorie în adâncurile mărilor și oceanelor, pentru că acolo vom întâlni doi peștișori foarte jucăuși care o să vă spună câteva cuvinte frumoase. Hei, Nemo, știi ce facem când e greu? Ce? Îl mai departe. În adâncul mării, printre corali, trăiesc doi prieteni curajoși și loiali. Nemo visează, dor îl îndrumă prin valuri albastre și lume nebună. Se joacă cu pești, cu stele de mare și învață că viața e o călătoare. Când vine o frică, un nor de îndoială, ei cântă cu inima și găsesc o cale. În noapte, nu te opri, cu prieteni aproape tot vei reuși. În valuri de vise și marea albastră, curajul e busola noastră. În noapte, cu inima sus, fiecare clipă e un nou apus. Cu Dory și Nemo, povestea zâmbește și marea întreagă se luminează. Uneori e greu, nu știi încotro, dar dacă asculți inima, găsești drumul tău. Dory zâmbește, Hai! nu te teme, împreună rezolvă probleme. Peștișorii colorați cântă cu ei, curaj și iubire sunt pașii cei grei. Căci lumea e frumoasă, plină de stele, când ai prieteni, totul e bine. Salut copii, eu sunt Nemo, peștișor curios și jucăuș din ocean. Vreau să vă spun ceva important din inimioara mea mică, dar curajoasă. Știți, eu am învățat că atunci când suntem mici, avem nevoie de cineva care să ne ghideze și să ne iubească. Și aceia sunt părinții noștri. Ei ne spun ce e bine și ce nu. Nu ca să ne oprească din joacă, ci ca să fim în siguranță și să creștem frumos. Hei! Salut copii! Eu sunt Dory. Poate știți că eu uit uneori lucrurile, dar știți ce-am descoperit? Că școala e locul unde putem învăța din nou.
și din nou până reținem tot. La școală învățăm litere, cifre, culori și povești minunat. Învățăm cum să fim prieteni buni, cum să ne ajutăm unii pe alții și cum să ne facem visele să prindă aripi. Și nu uitați, chiar dacă mai uitați ceva, spuneți ca mine. Continuă să înveți, continuă să înveți. La revedere, la revedere. Sub valuri albastre e o lume de vis. În sfârșit am ajuns în orașul aventurilor. Am auzit că aici în orașul aventurilor sunt foarte mulți copii obraznici, adevărat? Aici în oraș toți copiii sunt cuminți? Da. Înseamnă că n-am nimerit în orașul în care trebuie. Aflați că eu sunt un mare om de știință. Mi se spune Dr. Eggman, pentru că am capul pătrat ca un ou. Și vreau să-i transform pe toți copii obraznici, pe toți acei copii care stau toată ziua pe telefoane, tablete și la calculator, vreau să-i transform în roboței. Roboței cu picioare de burnică și urechi de crocodil. Dar dacă aici, în acest oraș, nu sunt copii obraznici, mă bucur. Voi merge mai departe, dar nu înainte de a-i prinde pe cei doi. Eu vreau să-i prind pe Sonic și pe Stitch. Nu. Și am să-i transform în roboței? Nu. Ba da! Ba da! Ba nu. Ba da! Ba nu. Ba da! Ba nu. Gata, nu mai vorbesc cu eu. Am aici o mulțime de proiecte. Proiecte pentru viitor. Și acum, ia să las eu vorba și să mă ascult pe aici de undeva. Am auzit că Sonic și Stitch sunt aici în oraș. Eu, Dr. Eggman, Nu. îi voi prinde și îi voi transforma în roboței! Privește orașul aventurilor, e în mare pericol. Ascultă bine! Avem o misiune. Acolo sus, ascuns printre noi, se află un laborator. Lumini, reactoare, roți și fiare, e plin de experimente bizare. Doctor Eggman iar s-a întors, mustață răsucită, tomorocănos. Zice că nu-i place de noi, s-a plictisit. Vrea să schimbe lumea, să ne transforme pe toți în roboți. Pornim la drum cu viteză mare, nimeni nu ne poate sta în cale. Sonic și Stitch și echipa de vis, salvăm orașul așa cum am promis. Pe Dr. Eggman îl vom prinde. Dar e noapte deja, e târziu. Drumul e lung și am obosit un pic. Stitch, hai să ne odihnim aici. Mâine vom fi mai puternici. Tot umblă și umblă prin orașul ăsta la aventurilor. E foarte mare acest oraș. Și încă nu i-am găsit eu pe Sonic și pe Stitch. Voi i-ați văzut? Unde? Unde? Unde sunt? Unde sunt? Nu i-am văzut. Unde sunt? Unde? Ah, în spatele meu, în spatele meu, în spatele meu nu e nimeni. Unde? Nu e nimeni cu
primit. Ei sunt sonicistici. Ce frumos dorm și acum. Eu, cu această oricică, îi voi lega. Voi arunca peste ei cu praf magic. Iar cei doi supereroi se vor afla în puterea mea. Ce frumos dormiți voi! Așa? Așa? Da. Gata! I-am prins. Îi voi duce în laboratorul meu secret. Și acolo îi voi transforma în cei mai puternici roboței din lume. Ei, ce-ar fi să-i trezim pe cei doi, că doar nu se-i dar în spate. Haide să strigăm! Hei! Sonic, Stitch, gata! Stați pe loc și nu mișcați. Sunteți în puterea mea, în puterea doctorului Eggman, să mergem în laboratorul meu secret. Vom face milioane și milioane de experimente. Eu sunt doctor Eggman. Cine râde acum, băiat și spurdalnic, și tu, Stitch mic, monstru galactic. Sunteți în sacul meu magic. Ce bine! Am un sac plin de eroi. Hei Sonic, hei Stitch, sunteți ai mei. Unul chip, unul bec și vă fac roboței perfect. În sfârșit, Sonic și Stitch sunt în puterea mea. I-am transformat în două păpușeli și sunt aici în sac. Ba da? Ba da? Ce? Nu credeți că sunt în sac? Nu? Vreți să vă arăt ce am în sac? Bine, ia privit. În sac am doi maimuțoi urâți. Ia uitați. Cine e? Cine? Stitch! Și mai am un alric. Cine e? Sonic! Voi face milioane și milioane de experimente cu Sonic și cu Stitch pentru eu. Vreau să transform lumea. Toți copiii odraznici vor fi transformați în roboței. Dar, am vrea că eu nu pot să fac lucrul ăsta singurel. De aceea eu mi-am luat un ajutor. Am luat pe cineva să mă ajute. L-am angajat pe cel care nu iubește Crăciunul. L-am angajat pe Grinch! Știu. Hei, Grinch! Unde ești, mai ciufulitule? Uite-te! Arată-mai! Arată-mai Eu sunt Grinch și spar valoare, stric Crăciunul ce talent. Ha, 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 îmi place așa, să-mi stric tot din lumea ta. Sunt verde ca veninul, dar mult mai isteț. De oameni prefericiți sunt eu, Bes, un balon, două baloane și mai bine. Eu fac reguli aici, lucrul meu sine. Eu sunt Grinch și spar baloane, stric Crăciunul ce talent. Ha, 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 îmi place așa, să-mi stric tot din lumea ta. Grinch! Unde ești, mai ciufulici? Aici erai. Grinch, apă că eu, Dr. Eggman, am o
surpriză pentru tine! Am adus aici pe cineva! Ia priviți copii pe cine avem aici? Cine e? Moș Crăciun, nu-i așa? Da! James, tu iubești Crăciunul? Da! Dar îl iubești pe Moș Crăciun? Nu! Nu? Voi îl iubiți pe Moș Crăciun? Bravo, copii! Moș Crăciun aduce cadouri, nu-i așa? Da! N-ai vrea și tu să primești un cadou de la moșul? Gândește! Vrei? Și ce cadou ai vrea tu să-ți aducă Moș Crăciun? Gândește-te! Pe Grângiulica. Grângiulica. Ce vrea? Ce? Trotinetă? Vrei tu vrei o trotinetă? Trotinetă Bravo! cu gri. Moș Crăciun îndeplinește dorințele copiilor. Grinch privește. Îl avem aici pe moșul. Moșul are pe cap o căciuliță de culoare Roșie. bravo. Este îmbrăcat cu o hăinuță de culoare. Roșie! Moșul mai are o curea de culoare. Negru! Și renul are nasul de culoare roșii, Grinch. Să presupunem că acesta e sacul de Moș Crăciun. Aici se află cadoul tău. Bagă mâna în sac și ia cadoul. Mai repede! Bravo! Ce? Ăla noșu. Grinch, ce ai Ăla făcut? nasul. Priviți, Moșul adevărat? i-a furat nasul renului. Nu mai este, Ei. nu mai este. Gata, lasă obrăznicile. Cadoul tău se află aici. Ia cadoul mai repede! Bravo! Ei! Face magia asta. Face magia. Grinch, obraznicule, priviți, i-a luat pe sumosul. Grinch, gata, hai să lăsăm gluma. Hai, ia cadoul mai repede, mai repede, mai repede. Mai repede. Grinch, i-ai furat moșului cureaua. Grinch nu e frumos. Stai! Grinch, dă-mi cureaua! Ia moșului! Pot să-l mai arăt eu copiilor acum pe Moș Crăciun fără pantaloni. Nu trebuie să-l mai arăt. Vreau să-l Aduc în văd. laboratorul meu secret. Vreau să-l văd. Să vă arăt? Da! Ai făcut de toată rușinea. Și acum e momentul să mă duc în laboratorul meu secret și să încep experimentele. Priviți! Primul roboțel. Primul roboțel este Sonic, dar va avea picioarele lui Stitch. Și al doilea roboțel, ești unde ești, priviți. Ești Stitch, dar va avea picioarele lui Sonic. Am plecat, la revedere! Și sunt foarte bucuros pentru că Sonic și Stitch nu au prieteni. Pe cei doi nu-i va căuta nimeni. Salut copii, eu sunt Baby Rose, roză și veselă cu gânduri frumoase. Sonic a dispărut, nu-l găsesc deloc, trebuie să-l găsesc repede, nu-i timp deloc. Am căutat prin parc și zări, dar Sonic s-a ascuns printre nori. Unde e Sonic? Hei, ați văzut? A fugit, s-a rătăcit. Hai cu mine, vino acum, să găsim prietenul meu. Unde e Sonic? Spuneți-mi voi, poate se joacă printre noi. Hai copii, strigați cu mine, Sonic, ești din ascunzătoare. Te caut, Stitch, prin
noștri au dispărut. Au fost răpiți de Dr. Eggman. Cu siguranță au fost duși în laboratoarele lui secrete. Avem nevoie de ajutor. Sonic și Stitch vor fi salvați. Să vină patrula cățelușilor. Patrula cățelușilor, veniți acum! Sonic și Stitch s-au pierdut pe drum. Cu inima mare și curaj în zbor, eroi uniți salvează din dor. Hey! E prea multă sărăcie în oraș. Va trebui să pun laboratorul într-un loc unde este mai multă liniște. Eu nu pot lucra dacă nu e liniște. Ce-am auzit? Că eu, Dr. Eggman, sunt căutat, e adevărat? Am auzit că mă caută patrula cățelușilor. Aflați că mie nu-mi plac cățeluși. Eu, dacă aud ham-ham, simt că-mi sare inima din piept. Bine să sare Opriți-vă! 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 Mă duc să mă ascult undeva fără trece patrula cățelușilor. Vreau să fac pe aia mică, aia mică. Mama, aia cățelușilor și împreună vom căuta peste tot în oraș. Îl vom căuta pe Dr. Eggman. Noi trebuie să-i salvăm pe Sonic și pe Stitch. Patrula cățelușilor intră în acțiune. Da. Da. Patrula cățelușilor. S-au împărțit în mai multe echipe și vor să mă găsească. Dar eu am planul mare și cu patrula cățelușilor. Vreți să vă arăt? Da. Priviți! Patrula cățelușilor, echipa numărul 1 va deveni patrula măgărușilor. Eu voi transforma pe toți în roboței, pentru că
Așa vreau eu, pentru că așa e bine. Pentru că văd, aici, în orașul aventurilor, oamenii nu mă primesc frumos. Mai bine mă ascund eu. Odată va veni și echipa numărul 2, e patrula cățelușilor. Iar eu trebuie să am planul pregătit. Marea valul peste tot, înfrunțânată eu în ochii tăi. Salve zori și animale, oameni au clamat, cu tine la cârmă, totul-i genial. Sunt Zuma, salvator de amor, castul meu, totul e joacă. Hai salvator, ridică stata, pentru cineva te salva. Sunt Zuma, salvator de amor, castul meu, totul e joacă. Hai salva bord, ridică stata, pentru cineva te salva. Mama, e Sunt așa curajos, sunt pregătit și la Nicolas. periculos. Sunt marșal pompier curajos, sunt pregătit și nu periculos. Sunt cel mai tare, demisiune, sunt pregătit, stai liniștit. Eu sunt roabă, constructor mare, în Dumnezeu sunt cel mai tare, să construiesc și tot repar. Nici-o misiune nu e prea rea, eu sunt bravo, constructor mare, doamnă bulldozer, sunt cel mai tare, de misiune, sunt pregătit, te ajută bravo, stai liniștit. Bună ziua, copii! Noi suntem echipa numărul 2 din patrula cătelușilor și plecăm și noi în căutarea lui Dr. Eggman. Și acum să pornim în misiune! La revedere! Ciao! N-ați să mă găsiți voi niciodată! Echipa numărul 2. Am planuri mari și cu echipa numărul 2. Să vă arăt? Da! Vedeți, echipa numărul 2 va deveni patrula porcelușii. Și acum, eu sunt foarte, foarte bucuros pentru că în sfârșit am scăpat de patrula cățelușii. Gata, au plecat, iar pe mine n-au reușit să mă găsească. De aceea cred că mă voi întoarce în laboratorul meu secret și voi continua
tot să te găsesc. Prin copii, voi nu știu, nu vezi răspuns. Doctor Edman, dacă știi, mulțumesc. Pleacă de aici! Nu, Care lasă-te, tu nu te-ai ascuns. Ei, lasă-te dacă nu ești, am eu alte cu jocul tău. Am nevoie doar de o mătură și de puțină inițiativă. De ce are nevoie? Ce-a spus? Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Gata, oprește-te, mă doare! Va trebui să-mi spui unde i-ai ascuns pe Sonic și pe Stitch. Va trebui să-mi spui că dacă nu spui unde sunt, să știi că am să-ți leg o leță de gât și am să te plimb prin oraș ca să râdă toți copiii de tine. Nu. Eu nu vreau să râdă copiii de mine, pentru că eu nu am vrut să fac rău la nimeni. Eu doar am vrut să-i transform pe copiii obrajiți în roboțel, pentru că așa e bine, nu-i așa? Nu e bine? Adică... Vreți ca eu să transform lumea? Bine. Aveți dreptate. Lumea noastră trebuie să rămână așa cum este. Pentru că este cea mai frumoasă lume din univers, nu-i așa, copii? Da! Și acum, domnule Chase, să mergem până la laboratorul meu secret. Eu, Dr. Eggman, promit să eliberez pe Sonic și pe Steve. Am plecat. Gata. L-am păcălit. Eu nu eliberez pe nimeni. Pentru că așa e bine. Nu e bine? Este așa. Am uitat, dragii mei. Am promis. Și întotdeauna, să știți de la mine, cuvântul dat trebuie respectat. Iar eu am ține promisiunea. Acum aici, pe scenă, în fața voastră, o să vină imediat decât Stitch! Sunt fericit. Eu sunt un mic năzdrăvan, vin din stele din altă lume. Nu sunt perfect, dar sunt fericit și-mi place când lumea zâmbește un pic. Eu sunt un prieten zlobiu, aduc bucurie, sunt tare hastiu. Să râdem, să cântăm, să visăm mereu, că fiecare zi e un curcubeu. Eu sunt un prieten zlobiu, aduc bucurie, sunt tare hastiu. Să râdem, să cântăm, să visăm mereu, că fiecare zi e un curcubeu. Sunt mic și albastru, un pic săltăreț, dar inima mea e mare de băiețelisteți. Îmi plac copiii, iubesc, joacă mult și pot să fiu bun pentru oameni acum. Eu sunt un prieten zlobiu, aduc bucurie, sunt tare hastiu. Să râdem, să cântăm, să visăm mereu, că fiecare zi e un curcubeu. Eu sunt un prieten jucăuș, stric cu un zâmbet mare și drăguț. Hai să fim buni și să râdem mereu, Stitch vă iubește. Aplauze pentru mine! Pentru cine? Bine aplauzați cât vreți. E liber. Poți să pleci înspre lumea largă. La revedere. Iar eu mi-am ținut promisiunea făcută, mi-am ținut cuvântul dat și acum mă duc în laboratorul meu secret. Ce? N-auzit! Sonic! Sonic! Am receput. Vreți să-l vedeți și pe Sonic? Scuturăm mânuțele, aplaudăm, pentru că acum aici pentru voi vine și Sonic! Hei, eu sunt Sonic!
Dar știi ceva? Viteza nu e totul. Adevărata putere vine din curaj. Curajul de a face bine, chiar și atunci când ți-e teamă. Curajul de a ajuta un prieten, de a spune adevărul și de a merge înainte, oricât de greu ar fi. Eu nu fug de probleme, alerg spre ele. Pentru că fiecare pas plin de bunătate te duce mai aproape de un viitor mai frumos. Ține minte, nu contează cât de repede alergi, azi încotro te duce inima ta. Eu sunt aici, zbor printre visuri, cu inima caldă și gânduri deschise. Vă mulțumesc, copii curajoși, pentru zâmbete și suflete voioase. Eu sunt Knacles, paznic viteaz, cu inimă mare și pas curajos. Vă mulțumesc, eroi minunați, că ați fost alături mereu devotați. La revedere, prieteni dragi, să fiți puternici, să fiți curajoși, să visați înalt și să nu cetați lumina din voi, să nu uitați. Oriunde mergeți, purtați iubirea, curajul, speranța și amintirea. Ne vom revedea într-o nouă zi, cu zâmbete calde și inimi vii. La revedere, prieteni dragi, să fiți puternici, să fiți curajoși, să visați. Ce bucurie, dar acum, dragi copii, trebuie să vă spun cu părere de rău că aventura noastră a ajuns la final. De mâine noi pornim la drum înspre alte și alte orașe ale aventurilor, pentru că vrem să ducem bucuria spectacolului copiilor din toată țara. Stimați părinți, vă mulțumim frumos pentru că ați adus copiii la spectacol. Și acum noi nu o să plecăm, colegii mei vor ieși printr-un col lateral, acolo, în foierul Casei de Cultură, și vă stăm la dispoziție să faceți copiilor fotografii. Vă mulțumim și vă spunem la revedere! Ciao! Casa de Cultură, vă rugăm atenție lumina în sala de spectacol.